Sărbătoarea mărțișorului a fost pregătită din timp și cu multă inspirație de copiii de la școala românească Grupul Vatra din Torino. În luna lui Făurar, copiii, sub îndrumarea unor artiști locali, au învățat să confecționeze șnurul alb și roșu, precum și să realizeze mărțișoare croșetate sau obținute din pastă modelabilă, dând frâu liber imaginației lor. După două ateliere de confecționat mărțișoare, copiii au sărbătorit primăvara prin dansuri tradiționale pline de veselie și poezii despre semnificațiile anotimpului renașterii. N-a fost cu îmbrățișări, dar a fost cu emoții. Pe anii de primăvară, între martie coboară și zborul lui ușor îți aduce un mărțișor! Pe anii de primăvară, între martie coboară și zborul lui ușor îți aduce un mărțișor! Primăvară, între martie coboară și zborul lui ușor îți aduce un mărțișor. Primăvară frumoasă! Primăvară frumoasă! Primăvară frumoasă! Poezia Sfârșitul iernii de Vasile Alexandrii. Lumina e mai caldă și în inimă pătrunde. Prin râpi adânci, zăpada de soare se ascunde. Pârele înflate, curbiute șopotind, și mungurii pe creangă se văd îmbobocind. Focuri de primăvară, de Lucian Blaga. Îngânând prin vaităria, sună ramuri, sună glia. Focuri ard, albastre ruguri, pomii simt dureri de muguri. Prinși de duhul înverzirii, prin grădiri ne însuflețim. Pe măsură înaltă a firii, gândul ne-l dezmărginim. Ți-am uitat? Aprindem iară, să veșminte ne ghicim. Căutăm în primăvară, un teren ți-l bănuim. Sfârșitul iernii, de Vasile Alexandrii. S-a dus zăpada albă de pe întinsul țării. S-au dus zilele babei și nopțile vegherii. Câmpia scoate aburi, pe umedul pământ se întind crări uscate de-al primăverii vânt. O, Doamne, iată un flutur ce prin văzdu se pierde. În câmpul veșted, iată un fir de iarbă verde, pe care încet se urcă un galben gândăcel, și sub a lui, povară, îl pleacă încetinel. Un fir de iarbă verde, o rază încălzitoare, un gândăcel, un flutur, un clopoțel în floare, după o iarnă lungă și un dor nemărginit, aprind un soare dulce în sufletul uimit. Primăvara, de Lucian Blaga. A cunoaște, a iubi, încă dată iar și iară. A cunoaște înseamnă iarnă, a iubi e primăvară. A iubi aceasta vine, tare de departe în mine. A iubi aceasta vine, tare de departe în tine. A cunoaște, a iubi, care-l drumul ce te îndeamnă? A cunoaște ce înseamnă? A iubi, de ce te teamă? Printre flori și mare iarbă, printre flori și mare iarbă, patima fără păcate ne răstoarnă în infinit, curmoare și ardoare, de albine reîncarnate. Încă o dată, iar și iară, a iubi e primăvară. Fondat în anul 2011 de coregraful Iurie Raileanu, grupul Vatra face parte din asociația sportivă Primo Paso, fiind un păstrător al tradițiilor, al limbii române și al dansului folcloric românesc.